Salutare și bine ați venit la Bancuri. Bancuri scurte, de fapt. Fel. Doctorule, dacă vrei să trăiești mai mult sau să nu mai bei, bețivul. Domnule doctor, aveți dreptate. Odată n-am băut nimic într-o zi și mi s-a părut așa de lungă ziua. Tare? Nu e loc de bețivul. Hai mă, vreau scurte, așa lungi. Sincer. De bețiv ies dintr-un bar. Unde mergem? Al doilea. La bar, mă. Nu-l găsesc deloc. Nu e prea amuzant. M-a străduit foarte mult să fac acest video, nu mi-a ieșit. Dar hai să vedem. Unul zice prietenilor. Bun. Dar noi să ne oprim aici. Ne vedem cu un episod. Pa, pa!